Salutare, guys! Eu sunt Davidică Clip și astăzi suntem alături de Rareș, mă! Clips. Rareș Clips. Da. Așa, e un nou YouTuber, o să vi-l bag în descriere. Am uitat să mă bag cu mine în descriere. Las că știu eu ce fac. Așa, gata, hai. Și acum jucăm... Jucăm la challenge ca să primim niște gemuri, să dăm un mic pack opening. Yes. Speak English. Yes. Da. Așa. Dacă vreți să vedeți mai multe clipuri, uitați-vă o să vă las o link în descriere. Eu vă las că domnul a uitat să lase clipurile în descriere. Că nu știam cum. Și am uitat să-l las. Mamă, ce frumos! S-a dus în flasa laterală din corner, i-am presnit-o. I-am dat gol din corner la săracul copil. Joacă un bot, cum ar fi, da? Da? De i-am dat gol din corner. Pentru că ai dat cu level easy. Easy level. Știu, pentru 1000 de gemuri. Da, deci trebuie să câștig meciul ăsta și după aia pot să pierd că banii n-au rost. Ne trebuie pentru un jucător ca să-mi fac echipa de 102. Vezi că e greu. Ca rezervă pe saca mi l-a făcut. Bă, să mână, deci e greu rău de tort. Tort. Eu mănânc tort. Lucheba. Ce? Reus. Eu mă mult. Gol! Eu o să încerc să dau tot ce pot ca să vă fac și pe opening-ul să-mi dea, că poate îmi dă direct mare Cristiano sau right back. Îmi trebuie un right back bun. Că nu am right back. Eu l-am pe Zapa Costa 200 de la Halloween Pack. No! Mama, A dat peste. Dacă mai vreți episoade cu Rareș Clips, că și eu fac prima colaborare cu un YouTuber, mai urmează încă o surpriză pentru voi cu un alt YouTuber, YouTuberiță, scuze, dar am greșit. Și o să fie, nu mai știu cum o cheamă pe YouTube, dar că și-a schimbat. Eu o să postez. Dacă vă abonați și la canalul meu, fac 5 abonați, mai trebuie 2 abonați. Dacă fac 5 abonați, postez de 2 ori pe zi. Vă rog, abonați-mă și la Rareș Clips, la canal. Fă mai multe short-uri, mă, că alea prind, că eu la clipuri am făcut și eu 3 like-uri, pe bune, ba joc. O să faci și short-uri, dar... Și fata aia care zicea te iubesc în comentarii la aia cu Teo Zeciu, vedeți că am iubit, ca să știți de acum, dacă mă mai căutați prin așa, am iubit, ok? La mine e ultima fază din meci și iau 1000 de gemuri. Deci ca să știți, am iubită, să nu vă prind că ziceți vă iubesc așa, să nu vă prind că ziceți te iubesc, am iubită, îmi pare rău. Da. Da, și o să vă fac încă o surpriză. Poate într-o zi o să punem un loc unde ne vom întâlni cu toții. Da, poți să punem un videoclip, cum ar fi. Nu cum ar fi. Un videoclip. De la tine la Râșnov, dacă te urmărește cineva, ar fi foarte. Eu o să mai fac un prieten un video. Brodere! Da, să știți, dacă vă abonați la canalul meu și vă uitați, nu o să-l auziți pentru că nu o să fie la mine acasă și doar nu o să-l sun, o să-l sun și o să-i zic că dacă vrea să intre într-un videoclip de al meu, dar nu o să putem să vorbim și dacă vreți să vă uitați la un videoclip cu Roblox, să intrați. Dar nu o să fie cine știe ce videoclipul sau cu Fece Mobile, că și el are Fece Mobile și are echipa de 102. Dacă vreți și voi să vedeți un clip cu el, vă duceți la mine pe canal Rareș Clips și abonați-vă și dați like. Dislike? Că dacă fac like, că dacă fac
3 like-uri la 3 sau 5 like-uri fac 5 abonați și 5 like-uri fac dacă fac 5 abonați până la 5 abonați și 5 like-uri la videoclipul ăla fac Bă, dar eu n-am vorbit deloc în clipul ăsta. Dar vorbește în clipul tău. Vorbesc așa, vreau să vorbesc. Ce ai? Să fie treabă. Bun. Deci o să fie o forținii. Bă, poate, cine știe, peste câțiva ani, poate săptămâni, poate colaborăm cu youtuberi mai mari. De exemplu, am făcut poză cu Teo 10, cine știe. Poate luăm numărul, mă lași. Poate mergem și ne întâlnim cu el dacă facem un videoclip, un short cu el și... Deci, da. Dacă te like-uri ai strâns la poza aia cu smiley și Teo 10. 932. Am făcut 1000 de like-uri, dar după aia a dat toți, n-am mai dat like-uri. Nu știu de ce. Voi ce era să-i dau, mamă, dar nu mi-am timp să mă duc serios acum pe el. Că nu m-am uitat la timp deloc. Am decât 1 minut și 70 la mine. Trebuie să mă mai prostesc. Trebuie să nu te mai... Să vreau să dau eu goluri de alea spectaculoase. Trebuie să câștig gemuri. Dar dai seama că nu te vede nimeni, doar telefonul meu îl vede, nu? Știu. Da? Ok, eu mă știți pe mine cu shorturile, că mai multe shorturi. Am 42 de shorturi și 4 clipuri. Adică, bă, mai bine faci shorturi decât clipuri. Nu mai merită clipurile în ziua de azi. Acum fac amoși ea în ziua de azi. Dar chiar nu mai merită. În sfârșit am dat și un gol de la... Era să poarta. Și dacă îmi dă gol în o secundă, eu mor. Îmi arunc telefonul pe geam. Mai sunt 2 secunde. Dacă dau, pot să dau gol în prelungirile din minutul 90, sunt the best. Da, și eu... Ce gol am dat. Da, Uite și tu ce gol am dat. Uite și tu de aici, de la mijlocul terenului, din careu, uite unde am băgat-o. Da, deci o să... Acum o să dau... o să fie prelungirile, sper să ne ajungem la penalti, pentru că la penalti... Eu mă joc un meci și după aia am și Mascherano. Care Mascherano? 2 Mascherano. Și din Natal! Șutează! Capul meu! Meciul ăsta, dacă câștig, mi l-am rădesc, cred că pe ăsta, meciul ăsta, dacă îl câștig pe ăsta și câștig 2 Mascherano, sunt the best. Da? Și tu de la același meci ca mine, vezi că e foarte greu. Ma, ce foarfecă! Dar băi, te-ai infiltrat cu un gol. Aia deja un gol, trebuie să dai gol, că dacă nu dai gol, mai ai doar o șansă. Dacă pierzi dacă pierzi meciul, mai ai doar o viață și dacă pierzi iar meciul... Am dat gol în minutul 15. Și eu am dat gol, tot în minutul 15, cred. O să mă uit. Ți-au dat gol. Dacă mă liniștești eu asta, pe mine nu mă liniștește nimeni. Eu dau goluri după goluri. Și eu vă zic, până în a doua repriză ăștia-s papa. În a doua repriză ăștia-s papa. Deci dacă știam să cenzurez, clipurile mele nu mai vorbeau normal, eram doar cu înjurături. Dar să ziceți mersi lui Dumnezeu că nu știu să cenzurez. Pentru că dacă știam să cenzurez, bă, nici nu. Nu.
Atâta mai aveam și dădeam gol. Și făceam 2-1. Ăștia-s bun de tot. Vrei să vezi că o să-ți dea gol? Până acum mi-am mai decât ăla care mi l-au dat. Bro, cum e fault? Ba, nu e pentru mine. Mersi. Stai că era să... M-am împins pe jos, am căzut pe jos. Am căzut pe jos și n-a fost fault. O lăsați. După aia mai dăm un meci. Dacă nu câștig din nou, eu nu mai dau 500 de gemuri să mai joc un meci. Adică mai bine primesc 3000 de dolari și deschid doar un pack decât să mai stau 3000 de ani să... Bă, problema e, sper să nu-mi pice Ronaldo, că n-am poziția lui și dacă îmi pică Ronaldo m-am dus, sunt mort. Pentru că n-am poziția lui și nu vreau să îl vând. Offside. Noroc că m-am îndepărtat cu toți jucătorii. Nu pot să cred, Doamne! Am pierdut, e zișit. Bă, doar un like mă poate înveseli și pe mine, că altceva nu. Am abandonat. Challenge failed. 3000 putem deschidem și noi un pachet. Și pachetul care va... Nu, dar de ce acum am pauză că dădeam gol? Efectiv eram 1-1 cu portarul. Haideți. Deschidem pack-ul. Și vedem să ne pice ceva forță. Da, Doamne, chestie șmecheră, asta nu este așa. Și 3, 2, 1. Hai să vedem. Spania. CM. Icon. E bun. Xavi. N-am poziția lui Xavi. De cât e Xavi? 204. N-am poziția. Și ce e Xavi? N-am poziția lui Xavi. Ce fac? N-am poziția lui Xavi. Eu în locul tău mi-o schimbam. Trebuie să am 2 de cam. Dar n-am. 2 de cam trebuie. Și tu n-ai măcar un cam? 3 de cam, pardon. Hai mă, găsește o de asta, o poziție bună. 2-1 pentru mine, minutul 64 am înscris. Poate îl bat eu ăsta, că are meșerii mai bune decât mine, Finu. Poate îl bat eu. Că am mai avut un cont de echipă 102, doar că mi l-a deinstalat sora mea. După ce am deinstalat-o m-am enervat. Rău. Dar am început un alt cont și am avut un bulan. Lasă-mă puțin. Ieși afară. Noroc cu campul ăsta. Uderon. Da pasă cu sânga, se duce. Nu dă pasă că mă dea. Am 101. Bă, da. Acum nu mai știu poziția cealaltă care o aveam. Ok. Offside? Da, gata, am regăsit poziția care o aveam. Îi dăm aici din nou să refacă. Și cam atât. Nu mai m-am enervat. Energie, măcar rezervă. Enervat destul, băieți. Nu mai vreau să aude nimic. L-am pe Xavi de 100, dar e de fapt de 104, uite. De 200, vezi? Și sper să fie bine. Cred că putem să-l vindem pe Xaxa. Nu, i-am 3 de bol. Cred că putem să-l vindem pe Xaxa. Sau pe ăla, cum n-ai cheamă. I-am 3 de bol. Cred că pot să-l vindem. Nu, uite, îți spun eu că i-am 3 de bol. Ce mă? Eu îl bat, e 2-1 pentru mine. Îl bat, da. Și după aia poți să pierzi singur că o să primești 7000 de gemuri. Ok,
Ce facem S-a noi? terminat meciul 2-1. Ok, după aia pierzi și că... Dar nu cum mai- dai? Cum dai? Gata. Și cum ești? Cridi Saka. Oi, Baca. Toma Kebab, Messi, Alejandro Gărnasu. Dar stai un pic că ți arăt ceva în video. Stai, bă, că Uite, n-am. cât de timp urmează? Mai trebuie câteva și poți să deschizi un pack. Am Dar cum deschis ești? un pack. Cum ești? Păi trebuie să dai meci. Îi pe continui. Și după aia îmi dai mie să fac ceva. Bun. Trebuie să pierd? Nu, fac așa ca să dureze mai puțin. Ok, și... Trebuie să pierd, nu? Stai puțin. Dăm la extra time și vine pe Saka. Din păcate. Da, vin de la acolo ca să poți să iei un jucător să-l vinzi. Și 3007. Stai. Vezi că acum deschid ceva. Intrăm la extra time, Am băieți. dat un gol, mi-am dat autogol ca să pierd. Nu, mă. Ce trebuie să fac? Gata. Și... Și acum ce Bă, Ce fac? stai puțin. I-am dat-o încă o dată și mai pierd o dată, nu? Da. Ok, stați puțin că am o idee de... Bă, sunt geniu, sunt Einstein. Bă, dacă mă vedeți cât de geniu sunt. Ca Geniustin ăla, știți pe Geniustin? Bă, trebuie... Da, exact, da, ăsta. Gata. Abandon. 7002 Mascherano. Uite-te și tu la... Uite-te și tu. Uite-te. Finu, dacă te duci aici la Black Friday, găsești pe... Uite, pe Costa cu 2000. Ia, deschide. Le Nu, deschide ăla, Asta de 3000. Începem cu asta de 3000. Nu! Stai că vreau să faci un short. Nu fac, las așa. Bun. Noroc. Englez. Left wheel. Lah. Cel mai slab icon cel mai slab icon Din joc. din seria asta. Dar intră perfect, efectiv. Deci perfect îmi intră în echipă. Da, dar nu mai e Mbappé. Știu, dar e 3 de bani. Eu aș putea să-l vând pe copilul ăsta. Pe copil, ăla e copil. Da. Da, e copil în vis. Uite-te, e 3 de bani. Băi, Finu, de ce nu pot să-l vând? Și uite cât costă. Știu. Ai 2 Mascherano, poți să upgradezi pe ăla de 100 de altul. Nu-l upgradez pe ăsta. Asta sau ăsta? Asta sau ăsta? Care mă duc pe ăsta. Stai, ba nu, mă duc odată pe ăsta. Îmi deștept, că poate îmi fac echipă de 102. Vă zi pe cine le-au, pe Madison de 95. Pe cine? Asta? Ăsta costă cel mai mult. Vânt. Stai că trebuie să duci. Nu mai, gata. Știu. Ok, după ce luăm noi ăștia pe chestiile astea. Așa. England. 2-1 or cup. England. Dacă vreți mai multe clipuri să vedeți, intrați pe canalul de YouTube și Vreți să deschizi și pachetul de 98? Deschizi și pachetul de 98. Ok, stați puțin și cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și pe cel de subscribe. Hai, pa, pa!